Acolo fac fetele astăzi școală. Salutare și bine v-am găsit la un nou vlog. Eu sunt Paul Mateș și astăzi o să vedeți cum fac fetele școală cât timp suntem plecați noi cu autorulota, pentru că suntem în timpul școlii. Este luna octombrie, abia a început școala și toți copiii sunt la școală. Dar ce fac ele? Cum poate să chiulească timp de 2 săptămâni? What? Astăzi vă vom arăta cum fac ele școală. Deci prima materie s-a terminat. Astăzi vom studia snorkeling. Astăzi am vrut neapărat să mă trezesc la răsărit. Am mai văzut răsăritul de vreo 2 ori din autorulotă, dar astăzi am vrut să mă trezesc, să ies afară și să încep ziua, mai ales că ne propusesem ca și fetele să aibă o zi din asta mai serioasă de școală. Nu că nu au făcut până acum școală, dar am vrut ca să facă toți odată școală, pentru că să facem și toți baie odată și uite așa să facem toate lucrurile toți odată. Dimineața sau seara? Dimineața, mamă, e răsăritul. Numai dimineața e răsăritul. Seara e apusul. Apune soarele. Cum adică? Dimineața răsare, adică iese, vine și seara pleacă. Apune. Bună dimineața! Asta este locul în care dormim. Dormim eu cu tine. Dormim amândoi, da. Amza a venit acum dimineața lângă noi. El doarme cu surorile lui. Este 8 fără un sfert. Da, o să ne pregătim. Răsare soarele destul de târziu, la 7:30 răsare soarele. O să ne pregătim. O să... În vacanțe le lăsăm să doarmă puțin mai mult față de la școală, dar aia nu înseamnă că nu facem școală. M-am pus și eu lângă Scarlett ca seara vrea să dormim împreună, dar am trimis-o pe ea mai devreme la culcare și n-am apucat să dormim. Și măcar dacă n-am adormit împreună, măcar să ne trezim împreună. Răsăritul arată super. Credeți-mă că camera nu poate să transmită ceea ce se vede în realitate. Prima lecție pe care o învățăm este că Dumnezeu a creat pământul într-un mod atât de minunat și cu asta ne-am trezit, în felul ăsta ne-am început ziua. Iubite-o, tati, ce fain te speli tu pe dinți. Imaginează-ți pământul așa rotund, da? Da. Și soarele vine așa și se învârte, știi? Uite-te, tu ești aici sus, da? Și nu vezi soarele cum el vine. Și pe la un moment dat vine, îl vezi. Da. Ai înțeles? Așa răsare soarele, asta înseamnă răsoare, răsare, când începi să-l vezi. Ia uite, avem și muzică. Uite, tata, că la chitară și la tobe. Deodată? Aha. Eu vreau să mă rog, mama. Să rogi? De iaurt de lor. Iaurt gen airan, dar nu chiar airan. Dacă nu e nici iaurt, nu e nici lapte, știi? Mă gândeam ce e. E lapte stricat. Ia uite DJ-ul cum face. Hai, mâncați tot. Hai, Amza, mănâncă tot. Lisa se schimbă în dormitor la noi. Mergem în jos. Și mergem. Dar stai că trebuie să fac și fața. Fața? Dar nu ai făcut-o fața. Nu ai față, dar unde ți-e fața? Țipa de mine. Da, foarte tare ai țipat. Și Melissa și mai tare. Lasă că poate mai țipăm o dată. Așa tare. Când? Ce zici? Într-o zi, când mai mergem. Bun, suntem în Grecia la momentul ăsta, undeva în Halkidiki, lângă o plajă care se numește Paradise cumva. O să vă și las în descriere un link pentru cei care vor să vină aici. Și am găsit un loc absolut superb în care vedem în depărtare muntele Athos. Autorulotele sunt acolo și asta este cărarea către plajă. Lecțiile de școală încep chiar acum. Pe drum am găsit o furnică imensă. Ia uite. Tata, e foarte mare. Nu mă dați cât e asta. Ioi, ce mare e. Da, plecăm acolo. Aici este biroul numărul 1, da? Eu am zis să stăm acolo, nu mai puneți acolo.
Da. Sau putem să mergem și mai jos și mai fain. Haide. Aici se fac temele. La ora 9 deschide și aici ghereta Cafeneaua, asta da. cu cafea, cu mic dejun și cu de toate. În fine, micul dejun l-am avut în autorulotă. Dar oricum, avem masă, avem scaune. După ce termină fetele lecția de școală, de mate, de limbă și așa, o să avem și educație fizică, iar eu voi fi profesorul de educație fizică. Astăzi vom studia snorkeling. Wow! Da? Haide! Exact! După cum ați mai văzut și în videourile noastre, pentru cei care ne urmăriți, dar cei care nu ne urmăriți, vreau să vă spun acum că fetele noastre sunt la o școală particulară americană creștină și în felul ăsta noi putem să luăm caietele cu noi, am vorbit cu profesorii și ei pot avea școală cumva de la distanță pe perioada asta de 2 săptămâni. Bineînțeles că nimic nu se compară cu modul de a face școală la școală cu profesorul, dar pentru o perioadă de asta de sacrificiu ne putem descurca să nu piardă materia fetele și 2 săptămâni să poată să țină pasul cu ceea ce fac colegilor la școală. Language-ul, adică ca fel de română, dar nu faci română și faci engleză. Deci este language, matematică. După asta spelling, cum să scrii cuvintele. Vocabulary, aici aveți cuvinte noi. Hamza este ultimul an la grădiniță și are și el niște chestii de făcut. Hai că o să vi le prezint eu. Nu eu. Tu le prezinți? Asta este cărticica mea cu pești. Cu pești. Așa. Ce faci în ea? E letters and sounds. Da? Litere și sunete. Ia uite ce avem aici. Deci ei chiar fac școală, adică nu e doar că colorează. Astea le învățam eu în clasa 5-a la engleză. Ce face el la grădiniță? Să știți că Melissa este educatoarea lui Hamza când nu este la grădini. Asta e diferită, asta e diferită și asta e diferită. Deci aici toate sunt la fel, în afară de una și trebuie să o identifici pe cea diferită. Da. What is the difference? What is the difference? Bravo! Scarlett este în clasa a 5-a, Melissa este în clasa 9-a și Hamza este la grădiniță. Cărțile astea subțiri sunt doar așa dacă mai vrei tu să faci în plus, dar astea sunt principale, că în astea trebuie să înveți, Da, știi? hai să facem ce ne-a scris Miss Livia, da? Doamna profesoară, doamna educatoare ne-a dat exact ce avem de făcut, de la ce parte. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, știi? Digits. Care e knees and toes? Knees, așa, și astea sunt toes. Deci toes sunt picioare. Deci care e? Asta ce litere? Do. E T. Așa e cu 7. Da. Ce? De ce e cea? Lemn. De la lampă. Da, într-un fel, da. Uite, vezi? Deci, care e? Începe cu lemn. Este cum n-a depășit. Eu încerc să explic lui Scarlett și ea știe direct. Adică eu mă gândeam, oare cum să-i zic, oare ce are de făcut aici? Și știe. Da, bravo, ce bine te descurci. Este ușor, da. The dress. Bravo, exact. Haide. Tu, de la. Ce faci tu? Arătă-i tu? Da. Deci, Melissa, explică puțin pe cameră și pe a vă las să continuați. Care e faza cu caietul ăsta? Deci ce studiază el aici? Litere și sunete. Litere și sunete. Deci asta e caietul. Ia să-l răsfoim puțin. Ia. Deci asta e de grădiniță, mă. Vă dați seama? Asta studiază Hamza la grădiniță? Acum sunt la matematică și poate vă întrebați cum știu ce fac azi. Păi aici am doamna mi-a scris și mi-a încercat. Asta fac Monday, asta fac Tuesday, asta fac Wednesday și așa știu eu ce să fac azi. Deci doamna ți-a scris pentru următoarele 2 săptămâni tot ce trebuie să faci. Dar de unde știi tu să faci ce e acolo? De unde știi să faci? Cum de știi? Păi, faza e că aici am scrie cum să fac și mama îmi citește. Da, aici este o explicație. Practic, aici este lecția pe care o citim împreună și după care totul se face prin exercițiu. Manualele pe care le facem noi, pe care le face la școală, pot fi puse și în sistem de homeschooling. Numai că Scar le face împreună cu profesorii
tot ce ar putea să facă acasă în sistem de homeschooling. Și chiar au învățat foarte fain să facă lucruri singure, nu? My million, digital is double the stroke. Digital. Deci prima materie s-a terminat. Asta de math. Preferata ta? Math. Deci eu ieri am făcut lecția de azi. Da? Ai făcut în puțin în avans? Da. Adică azi ai mai puțin sau vrei să continui să-ți termini mai repede? Vreau să continui până unde am. Deci am asta, asta și asta. Azi. Practic tu astăzi faci ce trebuia să faci mâine. Da. Deci tu, vă dați seama că noi am ajuns în vacanță să facem în plus? Eu fac. Azi ne dă pagina 13 la mate, evident. Și eu sunt la pagina 17. Wow! Felicitări, Scarlett! De sunt învață. Bravo! Asta înseamnă să faci cu plăcere. Și Scarlett chiar a prins așa drag de ceea ce se întâmplă la școală acolo. Melissa se compară cu alți elevi de clasa a 9-a și matematica e cam la fel, engleza clar este mult peste. Da, facem aceeași chestie, eu cred. Adică, în afară faptul că noi facem română și literatura e pe engleză și limba principală e evident engleza, dar la matematică eu cred că face cam aceeași chestii, că m-am uitat și la alți elevi de clasa 9 și cam aceeași chestii. Și tu până acum, până astăzi, a câta zi de vacanță e, iubi? A 6-a. A 6-a. Ești la zi cu tot ce se întâmplă la școală? Da, pentru că primesc pe Google Classroom, că ne scriu profesorii. Eu le mai scris și privat la profesori care mi-au dat mie ceva specific de făcut și le-am făcut pe toate care trebuia să le fac. Acum aștept să se termine școala și la ei să-mi trimită din nou pentru azi, da? Că nu mi-au trimis, nu. De aia nu fac acum și vedeți numai călajul pe Amza. Și ea mai mult o să facă singurică în autorulotă, pentru că acolo este și priză și are și umbră pentru laptop. Și liniște. Nu ai rămas deloc în urmă. Nu, pentru că profesorii s-au și gândit la mine și mi-au dat numai ce am nevoie să știu neapărat. Nu mi-au dat cum fac ei în clasă mai mult, mi-au dat mie tot ce e mai mic și mai compact, pentru că s-au gândit că sunt în vacanță și sunt drăguți, deci... Da, și am vorbit cu ei deja când mă duc acasă, am de dat un examen la spaniolă. Eu nu știu nimic la spaniolă, Deci, la spaniolă e singura materie care nu înțeleg. Eu ador spaniola. Și mie îmi place spaniolă, e o limbă foarte frumoasă și mi-ar plăcea să știu. Mi-ar plăcea să știu, să înțeleg așa ca lumea, dar se pare grea, da. Adică nu e grea, pentru că e cea mai ușoară limbă dacă e să înveți una, dar mai greu puțin. Nici măcar nu credeam că există așa ceva. Dar ascultă-mă, de exemplu... Și cu Amza fac școală. Sperăm să avem internet și să-l punem mâine pe YouTube. Ei! I, T cu liniuță, S, e it is, știi? Dar e scurtătură. Deci... Ce învățătoare profesoară avem noi aici, și învățătoare și profesoară. Și explici chiar fain, mami. Acum au ajuns domnii de aici și eu să dea drumul la toată mașinăria, pentru că o să beau o cafea chiar în locul acesta. Fetele stau aici de ceva vreme, cred că a trecut vreo oră jumătate, eu cu Sara ne-am luat o cafeluță și stăm aici, urmează să termine copiii, iar apoi să intrăm în apă. Ei, mai aveți? Mai au puțină școală, așa că eu cu Sara o să ne continuăm cafeluța și așteptăm copii. Da. Ia auzi că Amza a terminat. Facem și snorkeling aici, este o zonă foarte frumoasă chiar printre stâncile astea. Este un relief așa foarte interesant sub apă și snorkelingul este foarte fain. Acum compar cu Kenya, care doar acolo am mai făcut snorkeling și acolo erau foarte mulți pești din aia colorați. Grecia nu are atât de mulți pești colorați din aia super, dar e foarte fain de făcut snorkeling. Hai să vedeți așa. Ia uite cum e. M-am tăiat un pic aici. Luna octombrie, 24 de grade sunt undeva afară, apa este caldă încă, nu este atât de caldă încât să nu dârdii un pic când ieși, bineînțeles că dârdii un pic când ieși, că îi bate și vântul așa adie de fapt, dar în general este foarte fain de făcut snorkeling și de stat în apă. Că eu vă arăt așa ceva.
În Grecia poți să vii cu avionul, poți să vii cu mașina, poți să vii cu autorulota. Bun, noi am venit cu autorulotele. Autorulotele le avem de la greencamper.ro. O să vă las și un link în descriere ca să descoperiți și voi firma asta. Dacă nu ați văzut videoul anterior în care v-am arătat cum am plecat și cum am ajuns în Grecia, de asemenea o să vă las un link în descriere. O să facem și un playlist în care să vedeți toate vlogurile cu aventura noastră din Grecia. Dar până una alta, ideea este că poți să-ți închiriezi o autorulotă și o iei la Sănătoasa, unde vrei tu. Avem tot ce ne trebuie, avem apă înăuntru, trebuie să alimentăm cu apă, avem autonomie de curent și trebuie să din când în când să golim fosa, adică căcuța și pișucul și apa pe care o folosim la spălat pe corp și vasele și așa mai departe. Bun, singura chestie care ne-ar face să ne mutăm dintr-un loc în altul este doar apa. Asta e singura chestie, pentru că trebuie să alimentăm cu apă. În rest avem autonomie completă. Dar 3-4 zile, dacă facem economie, putem să salvăm apa destul de mult timp. Wow, voi am văzut luna! Luna, ia uitați! Unde e Ia cum luna? se vede luna. Ai mai văzut așa lună vreodată, Amza? Nu, de parcă a luat foc. Haideți să vedeți luna. N-ați mai văzut în viața voastră așa ceva. E un viu de... n-ai cum să zici că nu există Dumnezeu. Și e fain că nu e albă. Albă, e un galben. E o Din când în când mai mergem și la restaurante, dar în general, dacă tot suntem cu autorulota, așa avem toate lucrurile necesare ca să gătim. Ne și organizăm, suntem împreună cu prietenii noștri și familia noastră extinsă, cu Andrei și Ale, cu Cornel și Olivia și cu Emma și Liviu, pe care îi știți din vlogurile noastre din Africa. Mi să mi-a picat bine. Ce te-a picat bine? Mâncarea. Mâncare? Ce mâncare? Mâncarea ta. Da? Mulțumesc, mă. Am făcut niște paste cu roșii și pesto. Niște fusili. Ne-am organizat iarăși toți cu mâncarea, fetele au făcut fiecare câte ceva și ia uite ce masă ne-am întins noi aici. Mai tare decât în orice restaurant O bunătate. și cu siguranță mult mai ieftin. Risotto la o familie. Altul risotto românesc la altă familie. Da, nu se mai numește pilav, se numește risotto. Gata, îți mulțumim că te-ai uitat până la final. Acesta a fost vlogul de azi. Îți mulțumim că te-ai abonat la canalul nostru, că stai cu noi până la final, cum am zis. Și ne lași și un like și dacă ai idei despre ce am putea să filmăm în timpul excursiei pe care noi o avem sau ai întrebări despre cum este viața cu autorulota, lasă-ne în comentarii și noi o să încercăm să primim inspirații de acolo și să facem videouri tot mai faine și tot mai utile, sperăm noi. Bine, vă salutăm și vă pupăm, pa, pa!